wichtigsten Werte sind eigentlich Verlässlichkeit. Das heißt, das gesprochene Wort muss gelten. Ein Mann, ein Wort, sagt man auch. Vertrauen in Businesspartner, würde ich mal sagen, ist das Bedeutendste oder das Wichtigste. Wenn keine Vertrauensbasis da ist, dann ist irgendwie auch die Zusammenarbeit auf lange Sicht nicht gegeben. Cel mai important lucru e întotdeauna încrederea. Asta e cel mai important. Încrederea între parteneri face ca o relație de business să fie puternică, să fie durabilă. Foarte importantă este atitudinea și încrederea. Aber das ist für mich nach wie vor das Wichtigste. Vertrauen und gegenseitiger Respekt. Încrederea. Da, ein Mann, ein Wort. Încrederea pe care în celălalt partener, în abilității lui, încrederea e foarte, foarte importantă. Ein Mann, ein Wort. Un om, un cuvânt. Cuvântul dat, promisiunea făcută trebuie respectată. Sunt convins că noi suntem într-adevăr o comunitate și care ținem strânși în jurul nostru cam tot ce înseamnă lumea businessului româno-german. Es geht darum, eine Gemeinschaft von Interessen unter einem Dach im Grunde genommen unterzubringen. Das ist im Grunde genommen unsere Aufgabe hier als AHK. Es gibt Unternehmen, deutsche Unternehmen, die hier in Rumänien investiert haben, Handel betreiben und so weiter und so fort. Die haben bestimmte Interessen und rumänische Unternehmen und auch rumänische Verwaltungen haben bestimmte Interessen an die deutschen Unternehmen hier wie auch an Deutschland. Und diese Interessen müssen irgendwo gebündelt werden und müssen kommuniziert werden an die entsprechenden Stellen und dann dementsprechend auch versucht werden, da einen Gleichklang entstehen zu lassen. Und das ist die Aufgabe der AHK. Suntem o comunitate care ne lovim de niște probleme și încercăm împreună să găsim soluții. Via Camera de Comerț. Putem să vorbim de o comunitate, da. Un loc unde s-au legat prietenii, un loc unde s-au făcut afaceri, un loc de prosperitate. Ich glaube, da sind wir auf einem sehr guten Weg. Und ich glaube, wir alle, die deutschen und die rumänischen Partner in dieser Kammer, können sehr stolz sein, dass wir jetzt, glaube ich, die größte Kammer im Land sind und damit auch deutlich unterstreichen, dass die Wirtschaftsbeziehungen zwischen Rumänien und Deutschland so wichtig für beide Teile sind. Da, am creat o comunitate pentru că sunt atât români cât și nemți care știu că la noi găsesc întotdeauna o părere pertinentă asupra unei situații, dacă nu chiar ajutor concret. Și încercăm să îi ajutăm, adică să funcționăm ca o voce a lor în fața instituțiilor publice. Să-i luăm de mână și să-i ajutăm să intre pe o piață și să rămână pe o piață. Nu trebuie ratată nicio ocazie de a te face vizibil în mediul de afaceri româno-german. Eu zic că suntem pe drumul bun, dacă continuăm așa. Și întotdeauna vor fi multe lucruri noi de făcut. Și ce pot eu să spun că e cel mai important, că am învățat să vând România cu bune și rele. Und ich glaube, dass meine Aufgabe es sein wird, für die nächsten 5 oder 10 Jahre, so wie Sie das gesagt haben, sein wird, die Kammer ruhig in einem ruhigen Wasser nach vorne zu bringen. Ich glaube, das wird meine Aufgabe sein. În rest, rămâne surpriza viitorului să vedem ce provocări vom mai avea și ce nevoi vom mai avea membrii noștri. Thank you.